Deci, uitați-vă câte femei este aici. Una, două, trei, patru, cinci, numai care le văd în prim plan aici. Și boxuța asta mică în centru imaginii, cum ar veni. Deci chestia asta mică de aici, boxuța asta, așa, cu amplificator sau cu ce avea în ea sau ce face, sau tot ansamblul ăsta, face să se simtă bine atâtea femei. Deci cu siguranță trebuie să mă întorc înapoi la pasiunea mea față de audio. Îți pare că asta este chestia acum sau ceva de genul. Dar, pe o notă mai serioasă, am intrat pe unul din site-urile astea, magazinele astea online, în ideea în care vreau să văd ce se mai găsește în domeniul de audio acum, cam ce prețuri, ce a mai apărut, ce s-a mai întâmplat sau în principiu despre ce mai e vorba aici. În afară de carcase, mai multe LED-uri și evident mai multe femei, nu par să se fi schimbat așa de multe lucrușoare. Același prostiare comerciale, același tehnologie ale anilor 70 care ne sunt vândute acum ca și nu știu ce mari inovații. Dar eram cam curios să văd cam ce plătim, cât plătim și pentru ce plătim, cât plătim, cum spuneam. Raportat la, evident, ce primim. Deci, aparent, haideți să vedem ce face să se simtă bine cel puțin 5 femei. Astea specificațiile. Ok, deci nu... Niciodată nu o să știm exact ce urmăresc femeile, adică cel puțin nu avem niciun fel de specificații pentru parametrii tehnici ai boxuțele active de dinainte. Dar, în fine, ne uităm și mai înapoi. Home cinema-uri, boxe micuțe, mini, sisteme, ce am mai văzut pe aici? Nu știu cum le zic ăstora, am înțeles că soundbar-uri sau ceva de genul, adică un fel de ștuleț cu subwoofer sau ceva, am înțeles că sunt un fel de chestii acum. Așa, ștuleț mai ieftin, ștuleț mai scump, dar în orice caz, m-a interesat ceva de putere relativ mai mărișoară, să am un anumit headroom, să zic așa. Deci n-am să mă uit neapărat la bălările alea mai micuțe de sus. Așa. Și, de exemplu, standardul a ceea ce poți să faci acum cu vreo 28-30 de milioane sau așa, se pare că e pe în zona asta. Eu știu, ceva gen chestiile astea două. Sony Shake X 3D USB NFC, nu știu ce. Ok. În general, Sony, Panasonic și unele din firmele astea din ce rețin și înainte le plăceau foarte mult literele astea X, Z, lucrușoare de genul ăsta. Adică, în general, sfârșitul alfabetului a avut o anumită afinitate cumva pentru audio sau nu știu cum. Așa, evident că trebuie să fie iluminate acum. Am observat că e o chestie cu multe beculețe și nu știu ce face să sune mai futuristic cumva sau așa. Nivel de presiune a sunetului de 2300 de W. Acum, nu sunt eu inginer în vreun domeniu sau presiunea sunetului se măsoară în W. Mă rog, în fine, e posibil să am anumite mici lipsuri de la o vreme. Dar grafice, chestii... da, chestia asta nu se inventase pe undeva până în anii 70, dacă stau să mă gândesc bine. Da, în orice caz, cum spunem. Specificația, hai să vedem asta dacă știm prea. Deci puterea de ieșire totală în cazul ăsta de 1200 de W, spun ei. Astea două chestii cu imprimanta asta din centru. Da, așa, 2300 W cu presiune sonoră. Și toate astea la doar 375 de W consumați. Deci, da. Cum dracu reușesc să facă chestia asta? Mereu m-a surprins cumva. Cu 375 de W să faci 1200 de W, care de fapt sunt 2300 cu presiune sonoră. Deci, cineva, dacă ar avea chef, ar putea cum să calculeze un randament. Are și întrebări. Dimensiuni. E bine dacă asta e singura chestie neregulă cu produsul. Așa. Are radio și USB, Bluetooth și așa mai departe. În fine, este ce drept la modă și are anumite... Twitter 2,5 cm ori unul tip claxon. Când arată un Twitter tip claxon? Ok. Așa. Totdeauna site-urile de genul ăsta și descrierile de genul ăsta livrează. Deci niciodată nu poți să te înșeli în caz că ai nelămuriri sau ceva de genul ăsta.
În fine, ok, depășim momentul. Nu știu nici măcar prețul, deci chiar nu știu. Din punctul meu de vedere, firește, nu merită 28,99, 29, chiar cu toată reducerea aia de 600 de lei, oricât ar fi reală sau nu. Chiar nu merită pentru mine să mă gândesc să fac astfel de investiții în astfel de produse, pentru că, în primul rând, lăsă la o parte LED-urile și imprimanta aia din centru și ce anume ar fi în ea sau cum, mă rog, în fine, funcționează sistemul ăsta. În realitate, de fapt, nu-mi plac cum sună. Poate de fapt aici vreau să ajung. Chiar nu-mi plac cum sună chestiile astea, pentru că e o disproporție masivă între cât anume băgăm ca și putere, ca și difuzoare, ca și nu știu ce, în segmentul de bază raportat cu restul spectrului de frecvențe din domeniul audio. Ori ce reproduce mediile aici în toată povestea asta? Adică cum am să-mi sună mie vocile pe chestia asta? Adică am înțeles, am două tuitere de claxon, după cum aflasem mai adineauri, nu știu unde sunt tăiate în frecvență sau ce reproduc, și ufărele alea iluminate cu turcoazul ăsta sau ce culoare e, în film. Dar ce reproduce mie, de fapt, media în toată povestea asta? Și, de fapt, aici îți dai seama pentru ce-s destinate. Pentru muzică electronică, cel mai probabil, sau chestii de genul ăsta, care, în general, consistă în bumți, în principal, eu știu, bas și multe chestii de înalte și așa, și nu au niciun fel de profunzime în segmentul de medii. Ori, dacă ascultați genul ăsta de muzică și, în general, prietenii sunt impresionați de chestiile astea Sony și când se aprind beculețele și imprimanta aia pornește, da, ok, în fine, bănesc că e opțiune. Numai că pentru mine, nu... Pe genurile care le ascult eu, nu. Cu siguranță ar suna cam ca dracu. Sau, mă rog, în orice caz, nu în ce aș putea face mai bine cu 28,99,9 lei. 2800, nu știu cât sau așa. Oricum, mulți bani. Așa. Ori unde vreau să ajung? După cum începusem cu cele 5 femei și boxuță și așa, mi-am ales aminte de pasiunea mea față de audio și am zis că ar fi cazul să încep un mic proiect și să mă apuc să fac un amplificator. Și eventual mai departe să-l dotez cu niște boxe și niște chestii și să vedem unde ajungem mai exact și ce o să se întâmple. La momentul la care fac filmulețul ăsta acum chiar n-am nicio idee. Ne registrez practic într-o singură bucată, 2 sau 3, nu editez, e posibil să apară anumite ciudățenii, să spun așa, e posibil să mă contrazic la un moment dat sau să greșesc unele informații. Da, se întâmplă în cazul ăsta, în tipul ăsta de filmări, să spun așa. Ok. Da, deci nu o să-mi iau sistemul Sony nu știu ce. Principal o să caut să vedem, să facem un amplificator. Și aici să descriu cam ce pași o să întreprind și cam ce aleg să fac, cam ce decizii iau, poate ajută pe cineva. Deși îmi imaginez că genul ăsta de filmulețe probabil se adresează unui public care pasiune față de ideea de do-it-yourself, pentru că de altfel apare în Sony și ceilalți au rezolvat celelalte segmente ale părții astea audio, să zic așa. Ok. Da, cu siguranță putem face ceva care să sune mai bine în 28,99 decât chestiile astea. Deci aici nici măcar n-am îndoială. Aici poți fi relevant în audio. Poți fi relevant, poți face lejer ceva acasă care sună mai bine decât asta. Și sunt destui de mulți oameni, adică nu trebuie să mă credeți pe mine, dar sunt destul de mulți oameni care vă pot demonstra chestia asta. Destul de oameni care se pricep foarte bine la audio, care fac amplificatoare sau boxe sau chestii de genul ăsta la un anumit standard și între care, dacă am face o comparație între acele produse și genul ăsta de produse, așa, cu siguranță am vedea o diferență semnificativă de calitate. Dar, așa, cum spuneam, am zis să-mi fac un amplificator. Păi să plecăm într-o ordine, cum începusem. E o chestie acum văzusem în ultimii ani, chiar și în România, prin care, aici suntem la PCB-uri, deja am trecut mai sus, dar haideți să intrăm pe YouTube și să vedem vremurile moderne și cam ce găsim și pe la noi. Așa. Bun. Astea, sau ce puțin la momentul de față, cam așa arată un YouTube în România în momentul în care nu ești locat. Deci astea sunt chestiile care le consideră YouTube-ul relevant, să le vedem noi acum. Așa, mai mult sau mai puțin. Ok. În fine, haideți să căutăm amplificator. Ok. Îți pare că multă lume construiește amplificatoare. Deci,
încă mai e relevant să faci amplificatoare. Uite, omul ăsta face amplificatoare, nu? Ok. Da. Dai seama că sunt canalele alea care sunt populare, cum să zic. Așadar, în episodul de azi o să fac un amplificator, iar în următorul o boxă, care va include și amplificatorul. Dacă căutați pe Google o să găsiți foarte multe. Deci poți cauți pe Google să găsești. După părerea mea, pe cea mai simplă. Oricine va putea asambla un astfel de amplificator cu cheltuieli, plus că și detaliile le puteți găsi foarte ușor. Da. Pentru aceasta aveți nevoie de o baterie finală și un terminal pentru ea, un mini jack. Nu, vreau ceva puțin mai mare decât asta. Un rezistor de 10 ohmi, un întrerupător sus. Ok, suntem puțin peste nivelul ăsta. Deci, în fine, găsim multe chestii pe YouTube, oameni care își fac amplificatoare și așa în parte. Astea sunt TDA-urile alea? Da, astea sunt TDA-urile 7294. Bine, am dat afară mizeriile astea, care se numesc transformator și cu amplificator, cică. Da, sunt niște mizerii. Niște mizerii. Da, sunt niște mizerii. Sunt cinc de lea dracu, transformator. Nici mie nu-mi plac când se încing chestii. I-am pus eu 2 secundare acolo cu sârmă de cupru, da, ca să fie treaba bună. Că tot n-aveam ce face. Tot să fie treaba bună. Asta să fie o bucată de tablă, o bucată de aluminiu. E să vedeți și voi mai bine, nu știu. Care să laud el 4 amperi fiecare. Da, deci lumea face amplificatoare, face cu siguranță mai multe decât acum ceva timp în România, să zic. Sau poate ce nu era YouTube-ul, cine știe. Ok, deci da, vrem să facem un amplificator, vrem să sune bine, așa, ca să putem fi relevanți, pentru că dacă nu sună bine, n-are niciun rost să-l facem, cumpărăm un Sony din ala sau eventual chestia mai mică și totuși tot facem rost de 5 femei. Bun. Deci am plecat în demersul meu de la cum ar începe inițial o schemă. Asta este schema, așa. Da. Bun. Asta este schema unui canal. Chestia asta de aici se numește, sau o găsiți pe internet, numită ca fiind Apex AX17, dacă nu mă înșel. Așa, un amplificator simetric, alimentat la plus minus 50 de volți, piese comune, deci putem construi cu piese care au un preț rezonabil, fără ciudățenii, fără nu știu ce. Așa, folosește ca final perechea complementară 2SQ5200 și 2SA1943, pe care trebuie să aveți grijă să găsiți originali. Pentru că se fac foarte multe fake-uri după tranzitorii ăștia. Ok. În cazul meu de față, schema îmi place. E o schemă frumoasă, e o schemă sexy, e o schemă mișto. Așa, numai că problema schemei este așa cum este aici, din punctul meu de vedere. Deci nu are probabil nicio legătură cu altceva sau cu alte priorități ale unor altor oameni. Nu are niciun fel de protecție chestia asta. Deci dacă scurtcircuitezi ieșirea și la tipul ăsta de schemă la orice nivel de putere, faci prafetajul la final. Sau... Deci, oricum o să trebuiască la să iau în calcul ideea de a adăuga niște protecții la chestia asta. Îmi plac protecțiile, îmi plac amplificatoarele să se comporte într-un mod previzibil. Nu-mi plac surprizele, dacă e să o luăm așa. Ok. Sunt mai multe moduri de a adăuga o protecție de scurtcircuit sau o protecție de supracurent sau... probabil cea mai simplă. Pentru că 2SQ5200 și 2SA1943, când îi cumperi original de pe afară, îi poți găsi cu puțin efort undeva la 10-11 lei bucata sau ceva de genul, poți să pui mai mulți din ei. Și dacă amintesc, o tensiune destul de mică, pentru că vorbim de ceva care îl folosește în casă. Deci nu vorbim de sonorizări profesionale, eficiență, disipații sau chestii de genul ăsta. Poți să pui mai multe perechi și efectiv în condiții de scurtcircuit, curentul ce ar străbate finalii ăia, asta se poate încadra în zona sigură a fiecărui final, fiecărui tranzistor, SOA ăla, Safe Operating Area sau așa. Deci poți să faci o protecție de scurtcircuit punând un cacalou de final aici, în principiu. Și da, pur și simplu ar fi fericit să meargă și în scurtcircuit dacă nu ți-ai dat seama. În fine, poți să mergi pe afară, poți să splimbi câinele, poți să faci orice altceva așa, să stea în scurtcircuit și să facă căldurică fără să crape. Așa cum e aici, problema este că, evident,
da, o să crape dacă pui. Da, sau poți să implementezi o protecție de scurt-circuit mai corect, mai cum se face, nu cu tot felul de chestii de genul ăsta, cum spuneam mai adineauri. Poți să citești căderea de tensiune care ar apărea pe rezistorii ăștia din emitorii finalelor și în funcție de chestia asta, eu știu, în cazul unui scurt-circuit îți dai seama că ar trebui să fie o anumită cădere, calculezi chestiile astea și atunci introduci un mic circuit aici care în cazul ăla să facă ceva, eventual, cât să poți să scapi de condiția asta, care de la caz, nu știu, poți să o faci la modul cel mai simplu și primitiv, decuplezi amplificatorul, habar n-am cu de-a totul dacă chiar. Sunt multe variante, sunt niște transformatoare de curent care poți să le pui undeva în zona ieșirii, care în momentul în care detectezi, eu știu, un curent mai mare decât ai considera normal să facă nu știu ce, care la rândul tău poți să-l gândești, poți să te joci cu bazele prefinalelor, să faci ceva, eu știu, habar n-am, sunt multe variante, dar, repet, pentru un bun început trebuie să facem produsul și după care să, așa. Pentru că ideea care, da, desigur ar trebui să modificăm schema în unele din cazurile astea și atunci ar trebui să modificăm schema și apoi să facem produsul, dar fiindcă multe protecții mergând pe ce spuneam mai devreme, se pot implementa și după tehnic vorbind, deci nu e neapărat musai, haideți să ne grăbim puțin și să facem amplificator. Ok. Acum, mai departe, a doua problemă care apare, nu poți, pur și simplu, să adaugi niște tranzistori. Nu știu, adică, ok, vin cu un corezistență suplimentar, în baza următorii tranzistori mai adaug o pereche, încă o pereche, încă o pereche, nu ar fi o problemă extra de mare, dar automat niște valori se mai modifică în schemă, de exemplu. Probabil n-am să pot să-mi setez biasul corect cu valorile de aici, dacă eu adaug niște perechi de tranzistori sau ceva de genul. Deci, mă rog, pe parcurs e posibil să mai modificăm niște chestii. Așa. Deci asta este schema. Acum, plecând de la schemă, avem niște variante. Eu în prima fază când am văzut schema asta, am zis că înainte să mă apuc să investez mai serios și să văd ce anume să modific sau ce să fac sau cum să-mi produc amplificatorul care mai departe am să-l folosesc, mai întâi ar trebui să testez schema, evident. Să văd cum sună, să văd dacă îmi place, să văd ce probleme are sau ceva de genul. Ok, și ca să fac chestia asta am făcut un mic montajel de test. Așa. Plecând de la schema asta. Montajelul meu, așa, să apucăm asta, arată în felul următor. Unde este ăsta de acelea? Ăsta e montajelul de test. Așa, pe o bucățică de care nu mai este. Deci era o bucățică, cred că ăsta era radiatorul. Așa, asta e jucăria. Focusează. Prost telefon. Așa. Aici sunt două canale. Așa arată jucărica, pe o singură placă, o mână de condensator, niște siguranțe, partea de atac, tranzistorii micuși pe acolo, în fine, o porcărioară, făcută la viteză, cum să spun. Ok, am făcut chestia asta, evident că, din anumite puncte de vedere, chestia asta suna ca dracu, în sensul în care avea potențialul să sune bine, dar era foarte îngropat semnalul audio între cele 20.000 de bărăitori, zăritori și nu știu ce din cauza layout-ului de tot rahat al cablajului. Dar era o bază pentru început și rezolvând unele chestii mi-am dat seama că ce ar trebui să fac mai departe cu schema asta. Dar cum chestia asta depinde de ce o să experimenteze fiecare. Ce consideră fiecare relevant de făcut, ce își dorește fiecare să facă. Las la dumneavoastră să vedeți mai departe ce anume vă doriți să faceți și ce anume ar trebui făcut plecând de la scheme de genul ăsta. Acum, schema asta în sine, dacă o faceți ca lumea, dacă o lucrați pe un cablaj făcut ca lumea, proiectat ca lumea și așa mai departe, are potențial să sune foarte bine. Deci este absolut suficient pentru ce avem nevoie. Acum depinde, dacă vreți o putere de ieșire mai mare sau așa mai departe, normal că o să se schimbe câteva date. Eu știu, poate să avem nevoie și de alimentare mai mare, o să avem nevoie de mai multe perechi de final, depinde pe ce impedanță doriți să meargă ieșirea acestui amplificator. O să stați mult pe 4 ohmi, aveți nevoie doar de 8 ohmi, în fine, și asta la rândul lor să implice niște calcule referitor la tensiunea de alimentare, la etajul final și poate nu vă place 200, eu știu, poate vreți niște MJL-uri din astea șmechere și noi acum sau ceva de genul. Asta era atitudinea fiecăruia. Repet, se presupune că aveți o oarecare minimă idee despre audio sau poate despre electronică,
sau chestii conexe cu astea cât să puteți lua deciziile respective. Ok. Acum, unde vreau să merg mai departe, presupunând că am testat chestia asta și totul e ok, o să începem prin a ne cumpăra piesele și a face cablajul. Ok. Ideal, așa, ar fi să cumpărăm piesele înainte să facem cablajul. Cablajul o să-l facem eu îl fac în Eagle. Acum, nu știu fiecare cum îl face. În fine, l-am în Eagle, aici mi-am pus schema, am cu niște modificări și cu finalii ei am plus ce am avut eu nevoie. Aici am un canal, evident, așa. Am început să mai modific pe aici câteva chestii. Mi-am pus eu un semi-regabil de gen, că vreau eu musai asta, nu știu de ce. Da, așa, mă gândisem la un moment dat să fac un DC servo și să scap de bălăria asta de semi-regabil de sus, dar sincer să fiu, nu știu, nu mi-a plăcut ideea de operaționale, nu știu, nu am încredere, nu știu, semi-reglabilul ăla până la urmă mi se pare mai sfânt decât alte variante. Nu e complicat să adaug un DC servo pe schema asta. Da, în fine, așa, am crescut rezistența asta la 1,5 kg din 1 pentru că la experimente ca să duc și să fac biasul pentru 4 perechi de final 1 kg original din schemă chiar nu făcea nicio diferență. Și aici, astea se pot calcula, dar pentru că puturos al dracu și mi-era lene. Am luat o mână de rezistență peste 1 kg, ajungând undeva până la vreo 2 kg și ceva și am pus aici să văd exact ce pot regla din semi-regabilul ăsta. Și, evident, la 2,7 kg am făcut ăsta reșeu. Așa, deci mergea săracul în clasa A deja. Ok, dar am coborât mai jos și am ajuns la concluzia că 1,5 kg îmi dă plaja cea mai utilă de reglat pentru biasul la tranzistorii ăștia de aici. Ok. Așa. Asta este schema, cum spuneam. Acum mai departe ne facem cablajul, că vrem să facem chestia asta. Dar înainte de toate astea, vrem să avem piesele, pentru că mai departe să știm exact ce dimensiuni și ce capsule vor folosi componentele pe care le avem. Pentru că asta contează când vom face mai departe cablajul, care este ăsta aici. Mă rog, așa arată aici. Ok. Deci, prima fază luăm piesele și fiecare dintre piese. Și aici, ia să dăm asta la o parte. Aici sunt piesele. Ok. Deci avem o traistă, că așa vine, le-am luat la tâmâie pe astea. Și cumpăr de la ei destul de des, în principal, fiind să fie între cele mai, între varianta, să zic, mai ieftină dintre firmele astea mai profi, așa, de distribuție, componente electronice și așa mai departe. Farnelul tinde să fie ceva mai nevoios și mai scump. Da, așa. Și aici avem, uitați, finali. Așa. Oprea cam aiurea cu camera asta, că n-am un trepied, care de fapt camera este un telefon. Așa. Rezistențe de putere, fiecare din toate lucrușoarele astea și toate piesulicele astea în punguțele lor. Ok. Arată tranzitori de semnal mic. Problema e că evident te condiționează la un număr minim. De exemplu, dacă ne uităm la BC560 ăștia, așa. Chestia asta chiar focusează sau? Ia să vedem. Ceva de genul. Așa. BC560 ăștia, cam asta este numărul minim pe care poți să-l comanzi la ei. Deci e preferabil să ai ce să faci cu restul. Dar pe de altă parte gândiți-vă în felul următor. Eu dacă mă duc la Dioda sau la un magazin de pe la noi și cumpăr o singură din rezistențele astea, dat fiindcă astea sunt 0,00 nu știu cât la vânzare pe tâmâie, eu, cu cât puteți eu adaug Dioda pentru o rezistență de genul ăsta, cred că îmi cumpăr vreo 10-15 de aici. Deci nu mă deranjează așa de mult că mă condiționează la 100 de bucăți minim, că aici sunt 100. Da, așa, deci nu e o mare pagubă pentru mine. Și așa cel puțin știu sigur că iau niște piese totuși cât de calitative. Dacă la rezistență să zic n-ar conta, cu siguranță am altă opinie despre tranzistorii ăștia de putere și despre electrolitici. Pentru că decât să-mi iau un Sanwa, Sumwa, Yingchung Bao, habar n-am, de 1000 de micro la, nu știu, 100 de volți, de la Dioda pot să iau la aceeași bani un Nikon de pe site-ul tămâie sau de pe afară, în general. Ok, deci presupunem că avem trăistuța cu componente. Așa, sunt multe sărme pe aici. Așa, mergem mai departe și ne apucăm și ne facem cablajul. Eu nu prea mă pricep la
proiectat cablaje în cadruri din astea sau minunile astea mai moderniste, pe cât să zic, mă pricepeam la mi le scrie sau mi le face manual până să apară bălările astea. Așa, asta este cablajul care l-am pentru două canale care vor fi pe aceeași placă și mai departe explic și de ce. Așa. Double layer. Da, în fine. Și ideea este că mă străduiesc, nu este primul cablaj, dar mi se pare greu să lucrez pe astfel de cadruri, să zic așa. Mereu mi-a venit natural, pentru că așa am învățat electronică la început, în vremea când nu existau chestii de genul ăsta, sau ce puțin nu existau pentru noi în România, eu știu, pe vremea aia. Pentru noi poate nu existau calculatoarele, pentru că nu început atunci. Dar ideea care era? M-am obișnuit să lucrez cu markerul colorat, cu ojă și cu alte rahaturi pe plăci și să trasez în timp real ce mă uitam cu schema în față și să scot cablaj și așa, și ulterior cu timpul am devenit mai bun la a face chestia asta. Deci dacă plecam de la schema asta, începeam fizic de pe placă de la un capăt și trasam. Pe vine condensatorul ăsta, 2 puncte, aici vin așa, rezistențele, găuream dacă aveam cu, dacă nu plantam la suprafață, în fine, lucram SMD din anii 90-80, eu știu, habar n-am, în fine, vorba de el. Așa. În fine, deci așa am făcut cablaj. Ulterior, mai departe, cu timpul sau așa mi-a venit natural. Ori cadrurile astea sau Eagle-ul sau cu ce am lucrat aici mi-a venit mai la, nu știu, mâna a doua, să zic așa, să lucrez cu. Dar, mergând mai departe, ai și niște avantaje lucrând pe chestiile astea, evident. Poți să produci designuri repetabile mult mai ușor, așa. Poți multiplica designul tău mult mai ușor, așa. În cazul cablajului de față, pe mine m-a interesat că schema practic o am pentru un singur canal, o dublez aici și am modul stereo, așa. 4 perechi de final pe canal voi avea, după cum de altfel probabil ați văzut în schemă, așa. Și acum, dacă se presupunem că am cablajul ăsta, așa, ce fac cu el? Ok. Păi sunt două variante. Prototipul care îl făcusem mai și l-am arătat mai devreme era făcut cu fierul de călcat. Și, mă rog, transferul de tonări și cum de altfel fac mulți cablaje de regim de amator pe acasă, cu ceau, cu colorura și cu restul chestiilor. Da, așa. Se poate face, bineînțeles, și așa. Am făcut la rândul meu foarte mult timp, așa, foarte mulți ani, așa. Dar de data asta am zis că nu vreau să încerc totuși ceva puțin mai profi, ca să spunem așa. Ok. Să focusăm din nou chestia asta. Autofocus, asta nu mai e de mult timp activat. Nasol. Haideți să lucrăm profi, spuneam. Deci, ca să lucrăm profi, ar însemna să trimitem cablajele noastre la producție undeva, la cineva în lumea asta. Să facă cablaje profi. Bun. Am găsit eu un site. Hai să vedem. Amintirile. Așa, ăsta. Am găsit un site care se numește pcbshopper.com. Ok. Site-ul ăsta e un fel de price.ro, OLX, nu știu cum vreți să-i spuneți, pentru producătorii de cablaje. Adică am aici niște chestii pe care le bag. Dimensiunile cablajului pe care mi-l doresc. Pe aia vedem cât e placa asta noastră de mare. Da. Nu cred că știu pe de rost dimensiune, dar să zicem 260 de milimetri, care înseamnă 26 cm, ori 180 de milimetri, care înseamnă 18 cm, evident. Da, așa. Layer, 2, am făcut cablajul double layer, nu vreau să văd strapuri. Poți să-l faci single layer. Cablaj de genul, la pentru o schemă de aia e oarecum banal să-l faci single layer, dar n-aș vrea să văd strapuri, n-aș vrea să văd altfel de chestii. Pur și simplu îmi plac strapurile. Ok, deci 2 layere, solder mask color. Ok, cum o să fie cablajul nostru? Verde, roșu, negru, galben, eu știu, roșu, așa-l faci ca și cocoș, așa frumos, eu știu, dar nu, n-am vrut roșu, că e PSD-ist, așa, verde m-am plictisit de, albastru, nu știu, am niște amintiri proaste cu culoarea albastru în electronică, am zis negru să fie așa, să fie negru, să zicem. Vrem Searscreen pentru că de ce nu? Surface Finish. Cu ce o să-ți acopere ei stratul de cupru expus, padurile alea sau ceva ce îți rămâne ție pe o placă, știi? O să mergi cheapest, înseamnă o bărărie în asta de
cum avem noi fludurul ăsta normal de luăm de la magazine, cu plumb, cu toate chestiile astea nasoale. Ok. Asta înseamnă cheapest. Dacă vrei cheapest LED free, e un fel de fludor mai șmecher fără plumb, cum ar veni. Da, serios, n-are rost să faci LED free atâta vreme cât oricum lipești alea cu fludor obișnuit, ca să spunem așa. Așa. Aici mai departe dăm bălării, eu știu, să-ți acopere cu nu știu ce, cu nichel, cu aur, cu alte minuni, cu n-avem nevoie aici. În fine, nu ne interesează chestiile astea pentru că cu siguranță un astfel de design se încadrează în distanța minimă între trasee care le avem, grosimea traseelor, găurile cele mai mici pe care le putem da și alte minuni care sunt pe aici. N-am nevoie de stencil pentru că n-am SMD-uri și așa mai departe. Certificarea calității serios. Un amplificator făcut de casă pentru mine trebuie să sune bine, nu trebuie să-l vând mai departe în Uniune sau să fac altceva, nu mi-e neapărat relevant chestia asta. Da, așa, număr de designuri, câte vor fi pe o placă. E o chestie, o poveste puțin mai complicată aici, dar nu ne e relevantă. Un singur design este. 5 bucăți, de ce 5? Pentru că de obicei ca minimul care îți livrează astfel de producători și vrea să ne-l trimită în România. Există ca țară aici? Da, există, că l-am mai folosit. Care lângă Rusia, noi totdeauna am fost lângă Rusia. Așa, placa o să ne ajungă în timpul default. Pentru că dacă vom merge pe curier sau vrem placa în 2-3 zile, posibil să cam coste. Și dăm get prices și acum ne calculează la diversi producători și o să vedem. Evident că China o să fie cel mai ieftin. Da, în fine. Dar să așteptăm să mestece până aici ce e determinat și să vedem cum ni le sortează. Se obosește să ne scuipe și în lei prețul ăsta, deci cel puțin așa. Și avem în sfârșit niște cotații și producătorul și ce ne face producătorul și în ce bani. Bun. Cei mai ieftini, uitați aici, avem EasyEda, China evident, care știe să ne facă pe negru, care ne face 5 bucăți și ne le face la 250 de lei în total. Așa, respectiv 50 de lei pe placă. Bă, nu-i rău dacă stai să te gândești, deși gândiți-vă că la banii ăștia o să adăugăm cât costă transportul? Ok, e plus suma, așa. Am înțeles. Deci vreo 349 de lei ar ajunge toată distracția cu tot cu transport, să zicem. Sau 375 expres prin curier în 10 zile, zic ei. Așa, bine, prețul ăsta să știți că sunt aproximative. Pe pagini posibil să ieșim cu câțiva lei mai scump, mai ieftin, în fine. Așa. Ideea care e? Gândiți-vă că dacă mergeți pe opțiunea asta o să plătiți automat TVA la intrarea în Uniune, pentru că e din afara spațiului Uniunii Europene. Deci se mai adaugă 20%, așa. Și niște mici nemicuri vamale care de regulă, dacă mergeți pe varianta cu poșta, o să le plătiți singur la oficiile vamale, în momentul în care vă anunță că va veni coletul, vi-l avizează respectiv. Așa, care înseamnă câțiva lei. Deci toată distracția o rezumă în jur a 350 de lei plus TVA, să zicem, sau ceva de genul. În fine. Faceți calculul și mi adăugați câțiva lei. Asta înseamnă 5-6 plăci, la o dimensiune relativ mare, adică vorbim de 26 cu 18 cm, dar făcute la standard profesional, să spunem. Nu poți să faci cu fier de călcat așa ceva, cel puțin, asta este clar. Așa. În fine, vă oferă și câteva opțiuni. De exemplu, EasyEda ăștia o să vă facă un test electronic pe cablaj rezultat, adică o să se asigure că traseele alea sunt tot adevăr funcționale, nu s-au lipit nu știu ce, nu e o chestie în scurt, eu știu, vreo traseu întrerupt sau alte minuni de genul. Deci cum vi le trimit, puteți să le puneți deja la treabă. PCB-Way sau cum? PCB-Way, în fine, dacă vă aranjează mai mult, este următorul de obicei și majoritatea căutărilor mele la plăci de dimensiuni mari. Cam asta găsesc ca și preț, care fac ei, mă rog, undeva la 326, cum era aici, așa, față de ăștia la 250. Deci, înțelegeți ce vreți, nu știu cum, dacă... N-am făcut cablaje cu vreunul din fiecare, cu fiecare din ăștia, măcar câteodată ca să știu care sunt diferențele. Dar, în fine. Așa. Dacă toți suntem aici, dacă aveți întâmplător, eu știu, cablaje de dimensiuni mai mici, o să găsiți alți producători care vi le fac în condiții mai avantajoase.
Deci dacă aici mai sus modificăm doar dimensiunile la 10 cu 10 cm, ce o placă de dimensiuni mai mici și mai comune, așa, și dăm un get prices, păstrăm aceleași ce am trecut pe aici sus, black, 5 bucăți, România, în fine. O să vedem cum se schimbă treaba, ia să vedem. Deci, Elecrow din China, evident, în continuare, vă face pe negru 5 bucăți la 53,2 lei în total. Deci niște plăcuțe mai mici, poate aveți un preamp, poate aveți altceva, poate vreți vă puneți protecțiile pe o placă de genul ăsta. Așa, faci toată distracția asta în 85 de lei. Cât vine? 1.100.000 sau ceva de genul, cu tot cu TVA, cred. Așa, o să vedeți că prețurile variază foarte mult. Deci dacă mă duc înainte și băgăm iarăși 260, să zicem, nu știu ce dimensiune are exact cablajul meu aici. Da, așa. Cu 180 parcă băgasem. Așa, și dăm din nou. O să vedeți cât de mare este variația prețului. Deci, să presupunem că ne grăbim. Eu vreau să iau chestii de la chinezi. Să presupunem că sunt naționalist într-un mod bizar, în care nu sunt naționalist chiar atât de mult să mi le fac în România, dar sunt nici chiar atât de internaționalist, sunt așa cumva european. Vreau să fac în Europa la noi sau ceva de gen. China, nu știu ce. Ia să vedem unde începe și se termină așa. Uite, Acu 3 PCB for you nu-ți faci pe negru, că așa o să-ți fac pe verde și o să trebuiască să fie ok pentru tine. Da, așa. Îți face la 851,24 de lei. Ce Easy EDA îți face la 250 de lei. Mă, două dracu, oricât de ar fi diferența. Adică, serios. Chiar pot să postulez cumva cablajul de 3-4 ori mai bun decât ce o să-mi facă chinezii? Nu știu, poate să fie anumite diferențe la finisaj, dar nu cred că justifică 851 de lei. Și bineînțeles că se poate și mai rău. Nu mai zic că și la aia plăteam TVA-ul. Dar pot să-mi iau de la Sunstone din SUA și să dau 31 de milioane pe aceeași distracție. 39,58 cu tot cu livrarea prin FedEx, care este varianta singură de livrare care o au. La care plătesc TVA la rândul lor. Pentru aceeași plăci, în esență. Adică, tăi dracu, cât de mai bine de atât poate să le facă față de, eu știu, unii mai de la mijloc, n-am zis față de Easy EDA sau ceva de gen. Dar, mă rog, nu știu cum arată oricare din plăci. Deci, făcute la ăștia. Deci, pentru bun început, mergem la ieftinală, că vorba aia suntem români. Ok, merg cu Easy EDA ăștia. Și în realitatea asta am și făcut. Am mers cu Easy EDA ăștia, cum le spune. Așa. Am fabricat cablajele. Și aici, ce se întâmplă? Ei ce o să-ți ceară toți producătorii ăștia, în momentul în care o să vrei, nu o să poți să le trimiți, eu știu, bordul tău din Eagle, pentru că nu știu ce să facă cu el. Ei trebuie să programeze mașinile alea, să taie, să găurească, să facă tot felul de minuni, nu după bordul tău. Fiecare lucrează cu un anumit CAD din ăsta, eu știu, nu toți lucrează cu Eagle, nu o să stea nimeni să facă. Trebuie să le generezi Gerber-urile alea. În fine, au nevoie de fișierele Gerber pentru cablajul tău. Deci, cum ar veni eu în Eagle, ar trebui să mă duc în File, în Cam Processor, Processor, dacă vreți, așa. În fine. Și cum era? Hai să vedem. Open. Job. Am tras eu ceva de pe net pe niște procesoare din astea de, mă rog, în fine. Avem pentru gerbere, ca să pot să-mi generez mai ușor fișierele. Așa, încărcăm, pentru că aparent în instrucțiunile de pe net, pentru că efectiv cauți pe net, pe Google, eu știu, habar n-am, how to get Gerber files from Eagle. În fine, asta am tras eu. Am tras aceste mici fișiere, aparent am nevoie să încarc ăsta. Și după ce am încărcat chestia asta, vedeți că aici am fiecare componentă a setului de fișiere Gerber care trebuie să le trimite, dar nu cred că am încărcat bine. Da, n-am încărcat bine. N-am încărcat ce trebuie. Hai să vedem Open Recent. Așa. Da, undeva e o problemă. Undeva e o problemă și acum e chestia aia când acum l-am încărcat corect. Când filmând în timp real toate lucrușoarele astea mai apar gherle, ca să zic așa. Deci nu se spune ce am făcut mai devreme, se pune ce am făcut acum voi. În realitate nu o să vă luați după mine pentru că e o mare tâmpenie, o să vă luați după ce o să vă spună Google-ul să faceți. Dar acum presupun că am încărcat setul corect de, așa mă rog, camul corect. În fine, vedeți că avem button cover, top seal screen, top base, bottom seal screen și așa mai departe.
Fiecare chestie de genul ăsta, în mod normal, ar trebui să asociez un layer din Eagle-ul meu, din designul meu din Eagle, cum ar veni. Pentru că, să zicem, top copper din fișierul meu trebuie să-i fie asociat ce vreau eu să fie stratul să-mi rămână din stratul de cupru din ce am făcut eu în Eagle. Și o să pun top, respectiv cu roșu ce mi-apare în Eagle. Aici stratul de deasupra, layer-ul de deasupra, așa, padurile vreau să le am, via-urile vreau să le am și așa mai departe. Ok, deci astea în mare parte le iau automat, deci nu trebuie să faceți mari modificări. Eu am găsit niște probleme la top solder mask, respectiv mi-am adăugat eu aici ce vreau să-mi adaug, respectiv în afară de T-stop, vreau să am names-urile de pe top. Așa, deci seal screen-ul de deasupra, să spunem, pentru că pot să vă setați și bottom seal screen. Așa. Deci am numele, componente și așa mai departe și dacă vreți puteți să vă selectați și valorile. Poate ajută. Eu sunt lene și puturos. Am vrut să am și valorile pentru că lipești capul rostul după aia. Chiar nu e niciun fel de problemă. Scrie acolo, pune rezistență de 100 de ohm, pui și 100 de ohm acolo și cel mai simplu. Ok. Deci e mai pentru idioți așa cumva, știi, să vă puneți și... Dar ideea este să aveți loc, altfel se cam aglomerați. Dacă vă puneți și valorile, iau uitați ce faceți aici. Nu o să mai înțelege mai nimic, în fine. Dar presupunând că voi v-ați proiectat cablaj, probabil să înțelegeți ceva din jongla asta de denumiri și nu știu ce e pe aici. Iar și pentru că poți să-ți pui, îți pui, am trecut diverse notații sau alte chestii care e posibil să vă ajute mai departe. Am trecut alimentările, unde am și mai departe, fabricat în România, trecut pe un PCB făcut în China, pentru că, mă rog, în fine, când o să mă întrebe meu, o să spun că, de fapt, da, este fabricat în România, adică produsul este construit în România, cum să spune. Dar, mă rog, în fine, PCB e făcut în China, dar hai să fim rezonabili, poți face ceva în România. Eu dacă văd, să zicem, un laptop made in USA, ce e made in USA? Cablajul e făcut în China. Piesele sunt produse în China. Da, procesorul probabil este făcut într-o fabrică din China sau știu Taiwan sau ceva de genul sau așa mai departe. Ce anume se face? Ansamblarea. Na, uite și aici l-am fabricat. Probabil trebuie să trec ansamblat în România ca să n-am discuții. Ok, și mai avem aici o mică povestioară, să spunem așa, Cușca lui Bobița Audio Technology. De ce treci chestii de genul ăsta? Pentru că poți pur și simplu. Cușca lui Bobiță e o povestioară așa, care v-aș spune când făceam eu audio de mult. Aveam vreo 9 ani, 8 ani, 10 ani, în zona aia, între 8 și 10 ani, și stăteam în Mangalia și îmi făcusem un amplificator. În fine. Și amplificatorul ăsta, cu 2 în 3055, mi-am cam și acum, făceam ușor rost din recuperări și din alte prostii, 2 în 3055, dar și nu era atât de accesibil pentru mine pe atunci, un complementar pentru el, eu știu, echivalentul PNP sau ceva de genul. Și foloseai și făceai, erau niște amplificatoare, nu mai știu de unde naiba, și în Tehnium erau într-o vreme cu 2 în 3055, ceva gvasi complementar, alea cu condensator la ieșire, ceva de genul. Și făcusem un căcălău de amplificatoare de alea. Și aveam un amplificator de ăsta și aveam o boxă și mi-aduc aminte să strânsesem banii de alocație și aveam alocație sau de unde dracu aveam banii? În fine, în orice caz, cu siguranță am spart o bancă pe atunci. Dar m-am dus și mi-am luat de la Dioda, că a apărut și Dioda, așa, sau poate era, dar nu știam imediat, dar a apărut pentru mine. Și a luat un difuzor chinezesc de acolo, chiar așa se spune Ying Chung Gung Bao. Erau niște bălării care, cred că și acum sunt cumva pe piață, pe magazine, tot gen Dioda, în fine. Aceleași porcării de difuzoare cred că se vând și acum. În fine, și am luat difuzorul ăla și l-am băgat. Și difuzorul era mare, era 12 inch, era enorm pentru mine atunci, difuzor de 12 inch. Mi-aduc aminte că încercam să merg la masă acasă, mergeam puțin mai plecat așa cumva, că căleata aia era destul de grea și nu știu, aveam impresia că car un lucru de imensă valoare dacă car așa mai rostoid, că merg pe stradă, nu știu cum. În fine, am luat un difuzor acasă, l-am făcut o cutie mare pentru difuzor. Nu puteam să fac boxe pe atunci, deci e o diferență. Dar așa am băgat difuzorul în cutie aia și cânta și eram așa fericit. Bun, și a trebuit să mă duc la țară. Și la țară aveam un prieten Ion. Și am zis, bă, hai să arăt și lui Ion minunea asta ce am făcut eu cu amplificator, cu difuzorul ăla și cu ce dracu era.
În fine, da, trebuia să mă duc pe ceva ca niște curse. Era un autobuz ăsta sovietic, rămas de dracu știe când, și trebuia să mă car cu bagajelele mele și mergeam singur pe cursa asta minune, de cei 40 de kilometri, 30 și ceva de kilometri până la unde era țara mea. Așa, și nu puteam eu micuț așa să car și boarfele și salamul care erau la pachet pentru că tu sta pe acolo și așa. Și amplificatorul și boxa aia și nu știu ce. Și am zis, bă, cum dracu să fac? Păi, ok, iau amplificatorul. Respectiv mațele alea, că nu avea carcasă, nu avea nimic, cu traful și cu toate prostiile. Așa, dar nu iau boxa, că e grea și iau decât difuzorul ăla, Yingchung Ung Bao, și bag pe ăla, bag niște cârpe în el, niște șosete, ceva să nu se boțească și merg cu difuzorul la țară. Da, în fine, și am mers la țară. Și când am mers la țară cu difuzor, am zis, băi, cât de greu poate fi? Logica mea era aceea de, băi, duci la țară. La țară sigur ai lemne în curte. Deci nu se poate să n-ai. Și lemnele alea, scânduri, dracu, știi, de la gar ceva, faci o boxă din ele. Și se rezolvă problema. Adică, bă, e o gândire, ce să zic, gândirea antreprenorială de copil de 8 ani. Ok. Și mă duc la țară și trebuie mama, ia zi, n-ai niște lemnele astea pe în curte? Păi n-avem, avem decât buturugile alea care le punem pe foc. Păi nu pot să fac o boxă din alea. Băi, cum dracu, Paște, mă, să ne la țară niște lemne sau ceva genul? Nu avea. Nu am găsit, mă, niciun lemn. Deci în afară de buștenie. Ce dracu să fac altceva? Mă duc la Ioan. Băi, Ioane, n-ai, mă, uite că am adus acum să vezi mari invenții aici. Ce am făcut eu, amplificatorul ăla cu piesele alea, în fine. N-ai, mă, o scândură în spate? Bă, să întreb pe taică, mă, că nici ăla n-avea. Băi, ce dracu face? Băi, Ioane, ai în spate la tine, unde avea pătulul, alea, ce era porumbul, mă rog, în fine, hai să vedem pe spate. În spate nu găsim o scândură. Avea mai mult el pe spate. Și mă duc, bă, și n-am văzut. Da, în schimb ăsta avea 2 câini. Era unul Rex, că era o chestie. Am înțeles asta la român, să dai nume de regi, de nu știu ce câini sau ceva de genul. Rex nu însemna în latină rege? Sau ceva de genul. Mă rog, avea un câine Rex și avea un câine numit Bobiță. Și Bobiță era mai mic decât Rex. Și Bobiță avea o cușcă. Și cușca lui Bobiță, bă, era făcută mișto, cu un acoperiș așa, micos, nu știu ce, dar avea deschiderea pe unde intră câinele în ea, era rotund așa. Și m-am uitat așa, am avut o idee. Bă, dar încăpeai difuzorul ăla Yingchung în gaura de la cușca câinelor. Ăla. Și mă duc și zic, ia stai, mă, puțin, știi? În fine. Și mă duc acasă și iau difuzorul, bă, la fix intra. N-am văzut în viața mea și ceva. Băi, fix de 12 inci era tăiată deschiderea aia pe unde intra câinele. De fapt, ăla care a făcut cușca, probabil nu s-a gândit la difuzorul. Dar mă rog, în fine, se potrivea la fix. Și zic, băi, cum să-ți zice ție? Da. Bobița are pe să doarmă în altă parte vreme de vreo 2 săptămâni sau ceva de genul. Băi, las că poate dormi cu Rex, dar nu se împăca cu Rex Bobița, că nu știu ce. Bobița era un câine mic și toți câinii mici sunt frustrați, nu știu cum să vă zic. Și, în orice caz, ideea e că Bobița a suferit 2 săptămâni și săracul a prins și ploaie 2 ori fără coatețul lui. Și-a luat cușca lui Bobița și am băgat difuzorul. Băi, și tu n-am mai venit cu cutia mea de acasă. Deci volumul interior în cușca lui Bobița și era destul de bine, adică vă dați seama că ești un fel de buzz reflex ciudat cumva sau ceva genul, știi? Deși cușca aia trebuia să fie un fel de incintă, închesă, dar mă rog, în fine. Da, așa, ideea este că suna meseriaș cu cușca aia, apropo de aici pleacă chestia asta de cușca lui Bobița Audio Technology la mine, un fel de glumiță de asta de insider, să zic așa. Dar, în fine, am lungit destul de mult, cum să zice. Așa, îmi pare că nici dracu cum se mai de la filmuleț de acum încolo, sau până acum. De fapt, nici dracu oricum nu se de la filmulețele mele despre ce vorbesc. Așa, deci cum spuneam, vrem să facem PCB-ul ăsta, cu cușca lui Bobiță, Persis și cu toate cele, la firma numită Izieda, că aici am rămas. Păi și asta am făcut. M-am dus la Izieda, de fapt m-am dus la Izieda, l-am trimis doar un mail, le-am încărcat gerbărlele, mi-au spus că am făcut o treabă de minune, mai puțin că am dat niște buleli cu niște leere și te ajută, discută cu tine, sunt foarte de treabă cum ar veni. Da, așa am corectat gerbărele respective. Bine, de altfel să știți că găsiți și vă ajută foarte mult să trimiteți cablaje. Ia să închidem toate pălăriile astea și să vă mai arăt o chestie. Așa, unde aveam 3D Gerber Viewer. E un programel care îl găsiți de pe net și care se numește ZOFZPCB, mă rog, în fine, unde puteți să vă încărcați setul de gerbere. Am Compose New aici, în fine. Așa, și o să dăm manual și aici sunt în folder unde am amplificatorul meu, așa, cu gerberele generate și dăm aici, el le încarcă automat toate fișierele care are nevoie, dăm aici OK read and render și mai dăm o dată pentru că prima oară n-am dat bine și de ce dracu nu merge? Cum spuneam, asta e una din chestiile alea care se întâmplă când
facem lucrușoarele astea live, așa, să zicem. Gearbus. Nu vrea. Nu, care-i problema? Ok, haideți să încercăm din nou. Mergem în Gearbus. Așa. De ce nu le ia? Ce porcărie! Mai era ceva ce trebuia să fac? Să vedem. Deci compose new. Auto. Mergem pe auto, nu mergem pe manual. Dacă mergem pe manual, apare nu știm ce să facem. Ok. Deci, cum spuneam, file, compose new, auto. Ne ducem în folder unde avem fișierele Gerber, autoload. Așa, o să-mi șteargă ce am făcut anterior, respectiv nimic. Așa, nu, dăm yes, ca să scăpăm de alea. Așa. Bun, și acum o să facă, opa, ne arată deja imediat, să am cum se muta. Așa, cred că drill-urile le-am încărcat, respectiv găurelele pe care o să avem pe placă. Face aici niște chestii inteligente și respectiv o să mă încarc și o să-mi genereze practic o imagine 3D a cablajului meu. Și pot să dau zoom, pot să văd layere individuale, pot să văd mai multe chestii în ideea în care să-mi dau seama dacă o să iasă ok, adică o imagine asupra cum o să arate placa mea în realitate în momentul în care ăștia mă fac. Și de asta, înainte de a trimite gerberurile pentru a fi fabricate cablajele respective, e bine să verificați în astfel de programele. În fine, asta se numește, cum spuneam, ZOFZ, PCB, nu știu cum naiba. În fine, deci aici avem placa noastră. Putem să dăm zoom, putem să vedem de aproape ce se întâmplă, în fine, opa, îl stricăm. În fine, față verso, cum se întorcea, în fine, ceva de genul, vedem spatele plăcii, o grămadă de minuni de genul. Așa. Deci e bine să faceți chestia asta înainte să vă trimiteți plăcile la fabricat. Pentru că, mă rog, în fine, vedem mai multe. Așa. Pot să văd layerele, cum spuneam. Așa. Și puteți să folosiți astfel de animații ca să vă impresionați pe tenii care habar n-au ce înseamnă chestiile astea, pentru că pare foarte impresionant și industrial. Așa. Și, în fine, acestea îți mulțumesc cu designul place și puteți să trimiteți mai departe la fabricat. Bun, acum cu o mică pauză o să vă arăt ce vine de la fabricat în momentul în care chinezul își termină de făcut treaba și voi vă terminați de plătit obligațiile vamale, evident. Bun, deci să zicem că chinezul și-a făcut treaba și v-au venit plăcile. În realitate plăcile voastre nu o să arate așa frumos cu auriul ăsta, cu cei aici și așa. Pentru că voi ați mers pe varianta de ieftinală și fiind români calici și așa, nu ați optat pentru genul ăsta de finisaj, știu, să-l acopere, placheze cu aur sau mai știu ce să folosească pe aici, deci ați mers pe HSL, cheapest HSL, nu știu cum naibii, surface finish care îl găsiți și respectiv le acoperi cu cositor obișnuit. Și o să primiți un colet care arată cam așa, cu excepția faptului că o să mai aibă încă ceva. E o chestie de asta vidat unde sunt cablajele voastre și care o să fie notată cam așa. Iar aici în principiu spune că nu știu, în toamnă e posibil să iasă PSD-ul, steaua de regulă bate pe dinamo, chestii de genul ăsta. În fine, nu știu exact ce spune acolo în rest, în afară de ce v-am spus anterior. Și, cum spuneam, așa arată cablajele voastre. Și așa arată unul scos din chestia aia. Așa. Acum, nu știu exact cât de mult pot să fac eu să se vadă într-un filmuleț. În fine, nu pot focusa. Așa arată placa pe care v-ați proiectat-o. Ce aș putea să spun la o primă strigare, băi, nu era rău deloc. Adică arată, nu aș putea să zic pe cât de bine mă așteptam, pentru că chiar nu mă așteptam la nimic, chiar nu știam ce o să vină baza unui set de gerberele care le-am generat eu prima oară și este prima oară când fac așa ceva, dar în comparație cu am face PCB-urile singur, dar chestia asta chiar arată bine, adică evident că în realitate ați putea vedea infinit mai multe detalii decât se vede în filmarea asta, dar cablajul chiar arată foarte ok, adică chiar nu înțeleg pentru ce aș vrea să plătesc mai mult.
deci altuia sau cum vă arătasem de ceilalți care... Ia, să luăm și să ducem puțin într-o lumină mai bună. Am treabă puțin din greșeală, dar am ajuns undeva mai la lumină. Deci așa arată placa. Stă acum lângă geam. Să vedem dacă putem captura detaliile mai... Așa. Și nu mi-au cerut niciun ban în plus pentru via-urile astea multe care le-am făcut eu pe aici. Așa arată partea cu cablajul, cu traseele mai multe, să spunem. Cum spuneam, e un double layer. Deci, chiar nu prea ai cu ce să-i faultezi la o chestie de asta. Și repet, din punctul meu de vedere, prețul e cumva rezonabil. Deci, cum spuneam, asta este placa. Haideți să ne dăm la loc. Acum, mai e un aspect, iarăși interesant și cumva în meritul chinezilor în cazul de față. Eu am comandat 5 plăci la ei, pentru că vă spuneam de obicei cam asta este comanda minimă. Asta ar trebui să fie la majoritatea celor producători. Ori ăștia mi-au trimis 6. Pentru că probabil ei le iau, din câte am înțeles, le panelizează, le pun pe un cablaj mai mare, pe o placă mai mare, pentru că nu lucrează cu dimensiuni așa mici pe cât asta. Și îmi imaginez că eu având 5, ei au încadrat 6 pe panel, n-aveau ce face cu a 6, mi-au trimis o bonus. Acum nu știu ce să vă zic. E posibil să o primiți, e posibil să nu, depinde. Era prima mea comandă și probabil vreau să mă impresioneze. Cine știe ce s-a întâmplat. Ideea este că am primit 6, ceea ce e relativ cu atât mai convenabil, să zic. Bun, în pachetul ăsta am 5 plăci, cum spuneam. Și acum, evident, întrebarea e ce s-a întâmplat cu a 6-a. Păi, următorul pas, cum de altfel spuneam, este să plantăm piesele care le aveam cumpărate anterior, așa, pe, mai exact spus, placa aia de jos. Și după ce facem chestia asta, conform designului care l-am avut eu, obținem asta, respectiv unul din modurile mele. Așa. Bun. Deci, aici avem unul din amplificatorașele astea ale mele. Ce avem aici? E un modul stereo. Pentru că observați că pe mijloc e o linie de demarcație între cele două canale. Le-am notat eu când am proiectat cablajul. Așa arată pe verso. În fine. Așa, câteva chestii despre el. Eu nu știu câte femei o să atrag ăsta. Aici e mai indiscutabil. O să-i facem o carcasă frumoasă și o să vedem mai departe ce și cum. Dar nu știu dacă o să folosesc de multe beculețe pe cât avea Sony. Dar să o luăm puțin de la stânga la dreapta. De fapt, cea mai evidentă chestie, indiferent că este stânga sau dreapta, de ce am folosit profilul ăsta de aluminiu. Unii consideră discutabile astfel de alegeri, pentru că, dintr-un anumit punct de vedere, pierzi oarecum ceva la transferul termic dintre tranzistor propriu-zis și radiatorul mare care ar trebui să vină, pentru că, evident, asta este total insuficient pentru răcire. Este mai comod pentru mine să montez finali. Așa. Se poate întâmpla să aveți un radiator. Și o să aduc imediat unul, cel pe care l-am montat o bălăria mică de la teste, care aveam de altfel. Așa. Deci, putem să luăm un radiator, bine, să este mic. Deci pentru așa ceva ar fi foarte mic, din orice punct de vedere. Dar ce vreau să vă zic, majoritatea radiatorilor au o bază, așa, și niște lamele. Ori, eu când am să montez finalii pe radiatorul meu, există distincta posibilitate ca, uitați câte șuruburi am eu aici de montat, unele din șuruburile astea să cadă undeva, nu neapărat pe spațiu dintre lamele, ci pe lamelă propriu-zis, undeva la muche, tot felul de chestii, burdie, faci o grămadă de mizerie de genul ăsta încercând să dai toate găurile alea așa cum se nimere să le dai. Ori îți trebuie un radiator masiv, eu știu să zic că am 1 cm și ceva ca și talpa asta a radiatorului, baza lui, ori
îți trebuie al dracu de mult noroc să le nimerești ca toate șurubelele astea să-ți treacă prin spațiul dintre lamele. Ori, pentru o anumită ușurință în a le ansambla așa gen chet, cum s-ar zice, am preferat să le montez pe o placă de asta intermediară, după care o montez de radiatorul mare, cum ar veni. Bine, nu, asta are total altă formă, să zic, ar veni ceva de genul așa. Ok, pierderea la transfer termic dintre cele două suprafețe, practic vorbim de tranzistor și radiatorul mare, nu este chiar atât de problematic în un amplificator de genul ăsta. Dacă într-adevăr vorbeam de puteri mari sau, eu știu, chestii care disipă al dracu de multă căldură, atunci da, putea oricum să necesite să am un sistem de răcire poate puțin mai supradimensionat decât aș fi avut nevoie dacă am ăștia prins direct de radiatorul cel mare, să spun așa. Dar nu este o problemă. Deci chiar nu o văd ca o problemă practică. Și mie îmi ușurează destul de mult realizarea. E mult mai ușor de altfel de servisat dacă am nevoie sau de măsurat, sau pentru că asta pentru mine e un prototip, să zic așa. E mult mai ușor cu genul ăsta de montaj, cu finalii toți puși pe o parte pentru fiecare canal, radiator aici jos. Mi-e mult mai ușor să întorc toată chestia asta invers și să măsor în zona unde am lipiturile, de exemplu. Pe când dacă aveam, eu știu, cum mai se folosesc între designuri, finalii pe o parte, radiator pe centru de desubt și ăștia trași așa și prinși, nu aveam acces la fel de ușor la partea cu lipituri, să zic. Deci este făcut să-mi fie comod de a-l opera, indiferent că, să zicem, n-aș vrea să măsor chestii, indiferent că tabar n-am, l-aș pocni sau la mama dracu și ar trebui să schimb piese sau să fac nu știu ce, este mult mai accesibil din multe puncte de vedere. Deci pot să-mi introduc, eu știu, aparatele de măsură mult mai ușurel în diverse locșoare și așa mai departe și mult mai accesibil. Bun. Ok. Deci de asta am pus tranzistoare așa cum i-am pus, de asta am folosit profilul pe care l-am folosit. Totul este deci tot ce are o șansă să disipe o oarecare cantitate de căldură este pus pe cablaj. Așa. E bine cumva să-mi țin temperatura cât de cât uniformă între toate aceste tranzistoare care le am aici. Și hai să vedem dacă putem intra puțin mai aproape. Iarăși focus, probleme, în fine. Semireglabile, 3 semireglabile. Ce fac cele 3 semireglabile? Destul de simplu dacă ne întoarcem invers cu așa. DC offset, gain și bias. Așa. Este genul de reglaj care vreau să le am la un amplificator. El nu avea... schema la origine care v-am arătat-o în începutul tot întregii chestii cu ce fac eu aici, nu știu cum să-i spun, filmuleț, eu știu, habar n-am. Nu avea un reglaj pentru gain. Asta l-am adăugat eu în schemă pentru că ce se întâmplă? Poți să faci două canale de genul ăsta și să te trezești ulterior că nu sunt tocmai egale, să zic. Da, chiar poate și din perspectiva gainului. Ce să zic? Nu știu, nu ar fi tranzistori ăștia la fel din punctul ăsta de vedere. Poate, nu știu, apar niște mici diferențe sau... Or, așa pot foarte ușor să le reglez gain-ul. Sau poate, nu știu, consider că by default schema respectivă are un gain prea mare și vreau să mai scad puțin sau cine știe, din vari motive, nu știu, eu am găsit util mereu să am un reglaj de gain. Deci nu volum, nu mă refer neapărat, un reglaj de gain. Ok. Iarăși biasul și cu DC offset-ul bănesc că mai toată lumea înțelege cam ce fac și astea sunt niște chestii, cel puțin biasul mă aștept să-l văd cam pe la orice gen de astfel de amplificator implementat și acum DC offset-ul da, e util de avut la rândul lui. Iarăși, cum explicasem, se poate merge pe ruta aia la alta cu DC servo și așa mai departe, dar nu știu, mi s-a părut complicat cumva. Nu ca și câte piese sau ce trebuie să faci, dar mi s-a părut o complicație relativ inutilă. Nu chiar aș avea nevoie tot timpul să mă joc cu acest offset. Sau să deleg un operațional să se ocupe de treaba asta. În fine. Așa. Prestanțe de putere. Un minim filtraj pe placă pentru că habar n-am, aveam loc, pur și simplu. În fine, nu mă cu nimic să am un minim filtraj pe placă. Siguranțele pe fiecare bară.
Așa, cum spuneam, cele două module sunt absolut simetrice. Așa, pur și simplu sunt întoarse invers. De aici am culeg ce am nevoie, eu știu, ieșiri, mase, alimentar, nu știu ce îmi fac, îmi alimentez, o să fie niște cose pe care o să mă prind. În fine, și în esență, cam asta este amplificatorul și cam așa arată. Ori, din punctul meu de vedere arată bine. Cel puțin mai bine decât unele din filmulețele care vi le-am arătat la început. N-a atrage 5 femei, dar e un început promițător pentru ce vreau să fac. În ce vreau eu să fac, o să am nevoie de două astfel de module. Deci am deplantat pe celelalte plăci imediat. Așa, să punem lângă și viitorul frățior. Așa, adică o astfel de placă, dar goală. Așa, să scăpăm de radiator. Ok. Așa. Deci voi avea două astfel de module. A se consemna că toată chestia asta eu o fac în pat. Și a se consemna totodată că această placă la rândul ei a fost făcută în pat. A fost proiectată de la bun început ca și cablaj. A fost modificată ca și schemă. A fost lipită. A fost tot ce trebuie în patul ăsta. Deci am de altfel un dormitor foarte interesant. Și da, asta este un CNC pe care l-am în dormitor. Ok. Deci ideea este că, cum spuneam, o să am două astfel de plăci, deci 4 canale, așa, care vor fi în aceeași carcasă. Dezavantajul unui astfel de layout este că, deși este mai accesibil pe spate și tot ce spuneam mai devreme, ocupă mult spațiu. Adică o astfel de placă, vedeți, e destul de mare. Adică 26 de centimetri, dacă mi-aduc minte bine, cu vreo 18 sau ceva de genul ăsta. Deci e o placă mare. Și eu voi avea două chestii de genul ăsta, care probabil vor fi făcute cumva sandwich. Adică voi avea un radiator mare, să zic, în genul așa, și cele două plăci vor fi spate în spate, cum ar veni. Poate având și ceva loc între să mai vin cu ceva, eu știu, habar n-am. Deci voi avea 4 canale, care le pot configura cum am nevoie. Pot să merg cu două, ca și, eu știu, să zic, sateliți, să spunem așa, în termen de home cinema-uri. Și o placă să merg cu ea pusă în punte ca și un neam de subwoofer, dacă să zicem că aș considera că vreau să merg pe designul comercial, sau aș vrea să merg cu 4 canale care acționează individual și pe fiecare canal să am un neam de full range sau zic, eu știu, ceva de genul. Dar rămâne de văzut, dar ideea este că am păstrat de a configura, cum să spune. Cât scoate chestia asta, un canal de pe placa asta, cum să spune. Aici e discutabil. Eu n-am nevoie de mai mult de 100 de W în 4 omi, atenție, de pe un astfel de canal. Deci asta, ce să zic, sau vreau să zicem, eu știu, un 60-70 de W în 8 omi, probabil o să merg cu boxe de 8 omi pe el, să zic. Cel mai probabil, de fapt, o să merg cu 8 omi. Dacă aș vrea, într-adevăr, da, nu m-ar opri nimic la acest design. Să crezi tensiunea de alimentare, pentru că n-am ce să nu... într-adevăr, o să refac reglajul de bias, în funcție de tensiunea de alimentare, cum spuneam. Nu m-ar opri nimic să merg undeva la, să spunem, 300 de W pe canal. Deci o placă de genul ăsta mergând undeva la 600 de W. Nu mă oprește absolut nimic, dar nu am nevoie, cum spuneam. Mi-ar place să am posibilitatea, dacă, să zicem, am nevoie. Eu știu, la un moment dat în viitor. O placă de genul ăsta nu are nevoie de nimic altfel ca și modificări. Eu știu, nu trebuie să schimb valori de componente. Am numărul de finale, cum spuneam. Dar nu am nevoie. Iar pentru puteri mici, simpla masivitatea etajului final îmi permite un gen de operare mai sigură decât, să zicem, în schema originală, să zic. Pentru că, pur și simplu, mai mulți tranzistori. Sarcina se disipă, se împarte între ei, cum să spune, și da, ok. Ai un anumit fail-safe, să zic așa. Dar pentru o anumită siguranță am să intervin cu un modul separat care să-l proiectez pentru protecție, să spunem, și ce mai avea nevoie. Poate să-i pun răcire activă, da, cu siguranță. O să vreau să fie controlată în funcție de temperatură. Nu vreau că atunci când cântă în casă să înhărie alea în cap, eu știu, ventilatoare sau alte minuni. Dar, repet, se găsesc soluții. Voi avea două plăci. Este absolut suficient, adică cât ai nevoie într-un living, realist vorbind. Dacă eu merg cu 50 de W în 8 omi pe fiecare canal, o chestie de genul ăsta,
Asta înseamnă deja că am 200 de W, pentru că am 4 canale. 200 de W real, repet, real într-un living este arhi suficient. Mai ales dacă stai în apartament, cum de altfel fac. Stau. Deci, dar ai de unde mai departe. Deci poți să... Există o anumită versatilitatea designului, adică am plăcile făcute și putea la un moment dat să integrez astfel de soluții, poate un amplificator ceva mai puternic. Eu știu, poate vrem 2 ori 100, 2 ori 200, 2 ori, nu știu, habar n-am, 300 de W sau ceva gen, sau până unde l-aș putea împinge. Nu știu acum dacă 2 ori 400 de W ar fi ok dintr-o astfel de placă. N-am stat să intru în detalii. Ar trebui să recitesc datasheet-urile acestor tranzistori, să-mi aduc aminte exact sau să verific efectiv ce tensiune am mers pentru condensator de filtraj, știu, sau ce mai e pe aici sau ceva de genul. Deși mi se par că deci nici iconurile astea le-am luat, chiar cum spuneam, la 100 de volți. Da, deci cel puțin nu de aici ar fi problema, în orice caz. Deci, dar, repet, nu am nevoie. Nu am nevoie. Deci, e absolut suficient, din punctul meu de vedere. Și da, sună bine. Asta este, placa asta deja am testat-o. Așa. Am reglat ce a fost de reglat pe ea și așa mai departe și așteptă, cum spunea frățiorul, și urmează să continuăm, probabil într-un filmuleț ulterior, cu alimentare, protecții, alte minuni și așa mai departe. Acum sunt în proces de a căuta un toroidal pentru minunile astea două și o să mă uit să văd în ce oale fiare și străchini mai am în casă și să văd, e posibil să am nevoie. Am găsit un miez de toroidal, adică o jumătate de toroidal, aș spune, că de fapt are un primar bobinat și mă gândesc să-i trag un anumit secundar acolo peste și să îl folosesc pentru cele două plăci sau, în fine, mai am câteva toroidale mici. Nu știu să folosesc două din genul ăla, dar sunt destul de plăpâni, de alea sunt undeva la 100 de W bucata și am mai multe de genul ăla, nu știu ce te face exact cu ele acum, dar rămâne de văzut. În esență, cam până aici, undeva aici ne oprim, sau mă opresc pentru că nici dracu nu se uită la mine acum deja. Așa, și urmează să revin cu filmulețe pe mai departe în care să continuăm cu micii pași ai acestei construcții, ajungând într-un final până la carcase, minuni, nebunii și așa mai departe și ce funcții vrem să adăugăm. Eu știu, o să vreau show la un moment dat să am show Wi-Fi, NFC și alte chestii de genul ăsta, pentru că pur și simplu al dracu de comod să folosești un telefon mobil și să streamuiești muzica pe sau ceva de genul, poate anumite funcții video sau chestii de astea, știi? Și asta ar implica un DAC automat. Pentru că n-aș putea să iau o mică și să mă fi chinuit să fi făcut chestia asta să-mi sune bine ca ulterior să mă trec pentru un DAC de 2 lei din China. Dar, repet, vorbim de episoade viitoare și momentan am făcut ce mi-a fost, cum să spune, la îndemână, să zic așa. Respectiv, un amplificator care să-mi placă cum sună. Să fie ok, să fie, mă rog. Și da, mie personal îmi place cum arată. Chiar și cu silk screen-ul ăsta negru, în fine, nu știam cum. Am avut eu o chestie cu silk screen-ul de culoare negru, pentru că de altfel, în alt punct de vedere, e oribil. Să căutați traseele și să nu știu ce, dar repet, am bordurile pe calculator și nu e niciun fel de problemă în punctul ăsta de vedere. Doar eu îl servisez, eu mă uit pe el, eu văd dacă o-și avea nevoie, eu știu mai departe, deci nu mă dezavantajează cu absolut nimic. Plus că scoate foarte în evidență silk screen-ul și îl văd mai ușor. Da, așa. Deci cam asta vreau să vă spun pe ziua de azi. Rămânem mai departe, să vedem cum evoluează construcția și la un moment dat să-l auzim și pe tovarăș și frățiorul lui cântând. Deci, multe succese în eventuale construcții audio pe care vi le-ați dorit să le propuneți. Nu e chiar foarte greu sau pe atât de greu pe cât o fac unii de pe YouTube de a realiza chestii de genul ăsta. Dar evident că necesită o oarece experiență în electronică la modul general pentru a duce la bun sfârșit un proiect mai complex cu plăci de genul ăsta, eu știu, tot lanțul audio, să spunem, cu tot cu alimentarea, chestii și așa mai departe. Deci, cu siguranță, n-aș numi că este pentru începători. Nu este ce apărea în filmulețele acelea care le-am pus la început, dar cred că sacrificiul merită din punctul meu de vedere. Astea fiind spuse,
vă urez ceau și ne vom auzi în continuare într-un ipotetic episod viitor. Hehehehe